Bună ziua tuturor! Astăzi vreau să vă prezint o nouă rețetă de pastă, pasta carbonara, sigur ați auzit de ea. Pentru această pastă avem nevoie de 500 de grame de spaghetti. Pentru fiecare 100 de grame de pastă avem nevoie de un gălbenuș de ou, deci în cazul acesta avem 5. Folosesc această, să spunem noi, burtă. Eu o cumpăr de la Netto și o recomand asta de la Netto. 300 de grame pentru 500 de grame de pastă. Și avem nevoie de 250 de grame de grana padano sau parmigiano reggiano dat perezătoare. Acum, de asta v-am lăsat așa în pungă, ca să vedeți. Scoatem afară. Și primul lucru care facem, scoatem șoricul. Deci nu tăiem cutia cu șoric. Și șoricul tăiem în două și îl punem împreună cu carnea, dar apoi îl scoatem. Cam mărimea aceasta o tăiem. Pun o tigaie pe foc, fără niciun pic de ulei, fără nimica. Adăugăm șoricul și aceasta este bucata aceea de carne cu os. O punem așa întreagă, pentru că o vom scoate afară la sfârșit. Pentru gust. Și acum punem carnea. Între timp dăm drumul la plită pentru ca să fiarbă apa pentru pastă. Între timp ce am pus burta la prăjit, am dat drumul și la apă pentru că este cam același timp de pregătire între pastă și burta. După 15 minute, așa se prezintă burta noastră. Este ok. Acum scoatem șoricul, pentru că nu avem nevoie de șoric. Între timp apa fierbe și o adăugăm imediat și spaghetele. Asta cu oasă o scoatem. Dăm la foc mic. Apa fierbe. Adăugăm o lingură mare de sare. Acum adăugăm spaghetele. În timp ce pasta fierbe, ne apucăm să facem sosul acesta de brânză pentru carbonara. Punem ouăle, doar gălbenușul, deci nu ouăle, scuzați, doar gălbenușul, și amestecăm împreună cu brânza. Trebuie să iasă așa ca o cremă. Dacă este prea uscat, cum în cazul acesta, luăm un pic de apă din pastă și adăugăm. Și amestecăm în continuare. Uitați cum este. Mai adăugăm un pic de apă. Mai adăugăm un pic de apă. Și amestecăm în continuare. Trebuie să fie lichidă. Între timp, punem piper. Cam atâta piper. Este cam o linguriță mică. Pasta are un timp de fierbere din 11 minute. La 9 minute, când aproape este gata, o scoatem și o punem aici împreună cu burta. Pentru ultimele 2 minute. După ce am scos pasta, adăugăm un polonic
de apă. Și începem să amestecăm. Foc cu mediu mare și terminăm de fiert pasta în apă și în acest grăsime care a lăsat burta. Ca să se facă acea cremă. După acele 2 minute, uitați, nu mai este apă. Oprim focul. Și acum adăugăm ouăle cu brânză. Ne ajutăm din nou de polonic. Între timp eu am scos un pic de burtă separat pentru a orna farfuria. Și adăugăm un pic de piper. Acesta este produsul final. Vă doresc poftă bună, înscrieți-vă la canalul meu și lăsați un like. Pa, pa, pe data viitoare!